Adică vă arăt eu, măi, hoților! Să vă fie ziua de 1 decembrie cu plumb! Foc, foc, luați-o! Acum vedeți cu cine vă puneți! Așa, băieți! Bătrâna nu cedează! Dați-ne mernicilor! N-ați votat pe Călin Georgescu! Ați ridicat țara în bătaie de joc! Doamne, e parada națională, vă rog! Ne-am făcut parada! Azi începe războiul! Arme! Doamne, ce faceți? Trage! Atunci, mă! Ne-au furat tot! Hoților! Ne-au vândut țara nesăturaților! Să vă trăznească pe tot! Hot, bandiți mincinoși! Să vă fie rușine! Doamnă... Nu v-a fost rușine? Pe ăsta nu l-ați votat pe Călin! Trădători! Deschideți-vă urechile! Eu declar război țării voastre corupte! Doamne, faceți-vă Nu vă la o dau! parte! România se trezește! Bună, dragii mei mecanici în devenire! Azi vă învăț ceva ce nici șurubelnița nu știa. Păziți ochii, că rotițele astea fac minuni. Asta, copii, e o flanșă. Sau poate era capacul de la oala sub presiune. Nu mai știu, dar merge la orice. Așa, uite-l. Ăsta e planul de asamblare dacă îl întorci invers. Dacă nu înțelegi, nici nu contează. Mergem pe încredere. Bun. Regula numărul 1. Dacă nu intră, pam, dai mai tare. Dar să nu ziceți că v-am învățat eu. Uitați-vă bine, ăsta e un șurub M999. Nu există, știu, dar să nu îndrăzniți să mă contraziceți că face urât. Uite ce filetare. Așa nu se face, dar e bine să știți cum arată un eșec elegant. Ăsta e mirosul succesului. Sau al uleiului tehnic expirat. Vezi? Cu polonicul ăsta am strâns la șuruburi. Și aragazul tot cu el l-am reparat. Merge la orice. Serios? Păi da, e cheie universală, domnule. Doar să știi cum să o ții. Gata, mă ocup eu de motor. Ce poate merge rău? Poate doar atât. Parcă șoptește ceva. Sau poate sunt doar urechile mele. Dacă tremură, înseamnă că trăiește. Sănătos motorul! Pe aici era. Stai, unde te ascunzi, mă? Ca pe vremea tinereții mele, șuruburile nu fugeau așa, răbdau frumos. Ha, uite-l, găsit încă-și... Gata, perfect. Așa trebuie să arate un motor reparat și un mecanic profesionist. Hai, stai că-ți mai dau eu o cheie. Strângem asta și gata semnalul. Hop! Hai! Aoleu, șalele mele, pisică nebună! Du-te dracu de potaie cum stă să te... Cu dracu din gură, javră, că nu-ți dau nimic. Uite mătură, vezi? Păi mai latri mult? Hai, du-te la coteț. Hai, marș, că-ți trag una de zici că e revelion, dar încă-mi răspund. Doamne ajută, mai mult din ăsta de strâns. Ce dracu! Aoleu!